Cristina, cum vizualizezi acest spațiu în care ne aflăm? Se suprapune cu un altul. Mai auzit? Da, Se suprapune cu un altul. Suntem aici și în același timp suntem în fața unei biserici. așa. Sunt și oameni. Este Mhm. și noi păstorare, este cineva care are un fel de botă înaltă, um, nu toiag, un fel de toiag de metal, ca un șaman, dar e o adunătură de oameni. Este o proiecție a doamnei Florica În trecut. în trecut. Un aspect de el este partea ei subliminală care ne-l arată. Da, da, din cauza ceea ce ne-a povestit. S-a Mhm. deschis spons cu trecutul. Mhm. Și mai este o fetiță mică, în rochie albă cu volane așa, pe aici și trage de ea, nu de mânuță, de hăinuța ei, doamnei. Ei curente, da? Da, Acea fetiță tot o mică. cheamă să-și amintească. Partea subliminală a doamnei Florica și amintește. Ea zice că nu, speră că nu. Dar de ce speră că nu? Este careva frici care poate Zice să că nu știe. nu știe dacă are frici sau dacă îi poate provoca careva emoții negative. Stai puțin să mai luăm acordul mai întâi. Mhm. Ne dă acordul? Nu prea știe ce se întâmplă, de ce sunt atât de multe aici adunate. Se uită peste tot că e plin spațiu cu amintiri, cu gânduri, cu vise, cu speranțe, cu comenzi ordonate, proiecții, holograme. Se uită și nu știe ce se întâmplă și întreabă dacă partea ei fizică o trimis. I-am zis că da. Și ea zice că acum atunci e în regulă, zice ea. Facem cum știe ea. Dar ea să crede minte. Ea să crede mintea, nu partea subliminală. Dacă ea se identifică mai mult cu mintea. Ne întreabă ce dorim. Să se uite acum la frici. Se întreabă cum arată fricile. Se uită în ea, dacă sunt niște Mhm. umbre mai întunecate, vede ca o energie plimbându-se pe sub coaste, pe sub plămâni. Um, Îi zice să iasă afară, dar e un spirit mic. Îl întreabă ce face acolo și el îi spune că tu m-ai primit. Tu mi-ai ordonat. El zice să mă înfățișez în fața ta. Eu stătea bine acolo. Dormeam, te gâdileam. Partea subliminală a doamnei Florica nu ne dă permisiunea încă? Ba Nu da, are că zic că în regulă facem cum, o zis, în regulă facem cum partea am conștientă fost a trimis. hotărât, da? Da. Mhm. Bine. Totuși a înțeles ce înseamnă a avea frică. Nu parțial. Întreabă ce cu spiritele astea din jur? Ce cu atașamentele astea? Ce cu lanțurile astea?
De când sunt eu plină de atât de multe păcate, eu nu mă știam așa, eu mă știam pură, eu mă știam protejat Protejată de cine? de mine, de înțelegerea mea, Mhm. de atitudinea mea. Ea, ca o paranteză, stătea înăuntru ei, ca o sferă, într-o într-un culcuș. Și era foarte bine acolo, Se foarte cald, simțea foarte bine, vibrant. Da, dar nu poate sta tot timpul într-o sferă. Trebuie să iasă, trebuie să experimenteze ocazional ies, zice. și întâmpeni careva blocaje, atacuri și revii. Întreabă din partea cui, dar în momentul în care o permis cumva să își răspundă la întrebare, să primească cumva vibrația de la tine, să se uită, începe să vină să se uite cumva la toate evenimentele pe care le-a avut cu soțul și cu familia. Împiedimente și probleme am avut din partea lor. Dorește să-i livrezi mai multă informație pentru a o putea aplica. Sfere de lumină, cum îmi zice fata, Da, ocazional le mai primesc în gând de la cine? de la tine, Mhm, de la tot ce este. Se referă la faptul că sunt multe sfere de informație de jur împrejur. E ca și, e peste tot plin câmpul și până și dacă te treci pe stradă și ai un gând pe o frecvență asemănătoare, se poate lipi de tine sau mhm, mhm. le accesezi. Dar zice că nu vrea lumina lui Aștar. Vezi acea biserică acum, acea lume, te vezi în mijlocul ei. Nu. Zice că nu înțelege cum au fost aduse toate în același timp. Nu înțelege cumva în ce cotitură cuantică suntem aici. Nu înțelegi, nu conștientizezi că este un aspect de-al tău din altă încarnare care îți arată ceva care poate fi traumatic pentru tine. Când ceva s-a întâmplat, o cotitură. Înțelege aspectul lumesc, dorința, beatitudine, de a înțelege, de a compensa întregul, de a zidi. A înțelege unde o trimite mintea și unde o poartă, a înțelege alegerile ei, că acum cumva ce simt ea e că trebuie să descălcească ce au făcut alții. Dar zice că nici mintea nu are o imagine de ansamblu completă și corectă. Mintea sau mentalul? Mintea sau mentalul zice că tot cam acele lucruri. Conștientul sau partea subliminală? Întreabă dacă te referi la ce am spus eu mai înainte, că se confundă cu mintea. Mhm. Mhm. Da, câteodată mă mai atașez de ea, ca și cum s-ar lipi în spatele ochilor, să vadă tot, nu să guverneze, să
comande, vede Mhm. prin ochi, în centru de comandă, se pune în minte. Bine. Cristina, ce vezi în spațiu energetic ca doamne Florica? Acum, aici și acum. Patru lateri, patru lateri, dar cumva că au patru picioare, o formă nedefinită. Au mâini și picioare de om, corp de pește, moluscă, Ordonă patru să, pezi, nu patru lateri. Ah. patru pezi, ordonă să iei forma originală, la 3, 1, 2 și 3, exclud toate iluziile, toate măștile, 1, 2 și 3, Au plecat scopii. scopii. Da, scopii de unor entități mai încolo. Ea îi simțea ca pe nepoți, ca pe feciori, ca pe cineva de care trebuie să aibă grijă. S-a dizolvat toată smoala, cumva ei s-au topit, s-a dizolvat, erau copii, erau comandați. Dar este cineva legat de ea, de partea energetică, Da, mai mulți. să le ordone să vină toți în fața ei acum la 3, 1, 2 și 3, Iahve Iisus, Iahve Iisus, ocazional sunt mai mulți, cumva. Ăștia doi sunt mai prezenți. Ocazional sunt și dracuri reptilieni și doctori. Au mai modificat pe ea. Au fost la un moment dat și un gri. Aștar este, Nu mai este implicat de mult. Vine cumva la început, printr-un anumit cod, dar nu vine el prezent sau comandamentul, el, mhm, cum îl știm, că se prezintă, că e blond, că e așa. Nu vine el. Uh, Vin lucrători de-a lui la ea, au venit ca și cod, ca și vas, cum îi tinde și Iahve să facă același lucru, sau ceilalți zei, și lucrătorii au venit din partea lui Agri și dracul reptilieni. au fost la curent că vor fi depistați și au părăsit câmpul ei. Ea spune că nu știe ce să zică, că cumva o simți nevoia să răspundă ea, Mhm. acum că îi scanezi pe ei, nu. Le-au trimis cumva în momentul în care ea afla câte o informație de prin sesiuni, de așa, crea un fel de ziduri între ei și ea. Tot făceau ziduri și îi trimitea mai departe, mai departe. Bine, la 3 toți sunt blocați, nimeni nu se mișcă. 1, 2 și 3. Ok. La 3 mergem în acel spațiu și timp când pentru prima dată se face puncte de legătură cu Iahve. 1, 2 și 3. Într-o toamnă argintie. Ok, uh, din viața asta vine un an 1993, dar nu, parcă n-ar fi ea, parcă de acum, parcă ar fi din alt timp.
Se roagă, apare ca s-ar ruga. Este ea sau este o proiecție a ei O punte de legătură cu primul aspect. cu primul aspect similar, da? Da, o nevoie, o dorință. Da. În ce stare este ea că ajunge să se roage? Am, Ce emoții sunt? idolatrizare, într-un fel, aici, în acest moment, acolo pe care l-am descris. Mhm. Idolatrizare, puntea de atunci, din primul contact pe care l-a avut cu el, este de disperare, țipa să fie ajutată. El s-a deschis și a zis, bună fiica mea. Dar această stare vizualizează la nivel metafizic. Cine a provocat această stare a ei? Aici vine că de la părinți, ca program, indus, contract, Contractul părinților sau și a ei? implicit a ei, Cu, cu cine? cu Iahve pe care l-a avut, cu Iahve și cu Arhoni. Mhm. Atunci, în acea viață, prima oară, unde o lua contact cu Iahve și s-a prezentat ca tată, și i-a spus bună fiică, era în disperare. Era cumva, era o femeie și fugea. Și s-a prezentat el și atunci ea a fost foarte uimită, șocată că un Dumnezeu celorlalți îi se afișează, îi răspund ei. Anume ei, da. Da, și el i-a spus că când o întreba de ce anume i s-a înfățișat, că i s-a părut în neregulă, el a spus că răspunde oricui, că oricine este sau poate fi fiu, fiică a lui. Că dacă îi acceptă ajutorul, atunci o să vină și o să fie și ea fiică a Mhm. lui. Ea nu a avut de ales din cauza că era urmărită și a intrat. În acel moment, cumva, el a făcut, în momentul în care au pășit pe acel teren, să nu fie văzută de persecutori. Și pur și simplu i-a făcut, nu cu orbi, o delimitat spațiu, cumva, au Mhm. pus-o. Mhm. Dar cine a provocat această situație pentru ea? Să o ducă în stare de disperare? Din energetic, 4 dracuri reptilieni. Au fost în contact cu Iahve, ei? Au... Parțială colaborează. Pentru ea, nu, nu prea. Nu. Mhm. Știa, Iahve știa de ei că fac lucru pe care îl fac Mhm. în jurul satului, orașului, Mhm. um, S-a și folosit îi din situație, urmărea. da? Da, îi urmărea. A profitat de situație. 400 de oameni au fost luați în felul ăsta atunci. Ea a vizualizat această situație din metafizic Ea zice că nu prea e în disconfort mental de ceva timp. E în ce, acea ceață, durere de care spunea, migrene, slash și păcate. Are și noțiunea de păcate. păcat. Mhm. Da. Unde simte această ceață, aceste păcate, La nivel românilor, gâtului urechilor, capului, pe coloana vertebrală, în amorțeala din degete, cumva nu răgăit, ceva mm, la gât, la gură,
Doamna Florica extrage toată această ceață de peste tot locul, tot acest disconfort, îl extrageți. Ok, îl scoate de pe gură ca și cum ar fi ceva, Mhm, o fonie. Începe să vomite, dă afară 4 pești, mhm, dă cu tot cu cârlig. mhm. Totodată scanează informația cine a fost acel care a plasat aceste. Iahve și înțelegerea lui. Mhm. Conștientizează faptul că cine este Iahve. Ea zice că da, de mult știam. M-am lăsat păcălită, adormită, din anumite perspective. Dar nu m-am lăsat înșelată în niciodată, parțial. Cumva, maximul de adormire pe care l-a avut a fost la 72-78%. Mhm. Acum poate efectua o sferă energetică din vibrație surse primordiale și o îndreaptă asupra acestei ceți, asupra tuturor celor ce a fost extras din ea, la 3, 1, 2 și 3, s-a anihilat. Da, se anihilează, se curăță locul, unul vomitat, Mhm, tot ce-a scos, se simte mai bine, mai ușurat. Începe să se uite la unghii și zice care e și pe sub unghii. mhm. Extrage tot, se mai scanează o dată, tot ce provoacă disconfort este extras și de asemenea cu lumină acoperit. Um, Are pe spate ceva, o energie foarte, foarte grea. Acum că au zis cumva, s-a întors la mine cu spatele și a zis că ajută-mă. Mhm. S-a întors și are foarte multe muști, pielea ca de proscuță. Este ceva legat de genetica ei, de ADN, sau este careva implant plasat. E modificare, adică e și pe Mhm, structurile e modificare. Implicit pe înțelegerea ei. mhm. Această modificare, cine a efectuat-o și cu care scop? Tot Iahve, Tot de a Iahve. o reduce la tăcere, de a nu mai striga în gura mare că nu este adevărat. Acum, doamna Florica conștientizează că este necesar de a anula toate înțelegerile, toate contractele care le-a încheiat cu Iahve. Da. Între timp ea au luat cumva informațiile din mental și zice că de asta au și venit, de asta am Mhm. și venit la tine. Bine, la 3 are în fața ei toate contractele verbale și scrise, conștiente sau inconștiente, 1, 2 și 3, toate copiile. Decizia ei este de a le anihila, a le distruge, a le anula. Zice de a le înțelege mai întâi. Da, Îi lipsește o anumită informație de cum a ajuns aici, aici pe pământ, cumva. De asta căuta la asta, de a înțelege de unde a venit ea. mhm. Vrea să anuleze toate aceste contracte sau
nu le-a conștientizat ce reprezintă ele, ce dependență. Nu pe deplin. Acum că zici dependență, da, toate sunt legate între ele, conectate, spalate, a se provoace frică, discordie, murdărie sufletească, atașamente lumești, boală, urăciune, tot ce e mai greu pentru corpul uman și atașamentele lui. Vreau să le distrug. Cu Pe intenția, jumătate și pe jumătate vreau să le înțeleg. are necesitate de mai multă informație pentru a le percepe. Întreabă, nu e lumină deloc în ele? De ce le facem? Ea poate să le cerceteze, să caute, este lumină în ele sau lumina este în ea, pe care o livra lui Iahve. E în mine, e condiționare, se referă la contract ca și cum e condiționare, se uită înăuntru ei la lumina ei și vede că contractul i-ar fi modificat codul și ar fi Mhm, stabilit scenariul. mhm. Cumva se miră, nu înțeleg minunăția asta, cum putem accepta. Se hotărăște pentru sine ei că 72%, 78% nu este un procent bun de a fi adormit. Tu acum o întreb de ce ai vrea să fie adormită, Da, când poate să fie liberă. vrea Și să zice că nu înțelege ce cu mintea umană de acceptă lucrurile astea. este adormită. Din cauza asta și acceptă. Se uită în jur și aprobă. Minunat. Se schimbă ceva în ADN-ul ei. Dacă le dă foc, da, îi pieri spatele ăsta pe care Mhm, mhm, mi l-a mhm. arătat, îi se dizolvă. Zice, e entuziasmată și da, vrea să le dea foc. Minunat. A mai Uh, rămas careva Dar asta are brizi. nevoie cumva, nu s-a întâmplat, adică urma cumva să o ajut sau ceva Da, să... da. Vrei să primești mai multă informație? Da, da, te rog. La 3 formezi o sferă energetică în vibrație sus primordiale. O informezi de toate ce îți poate ridica nivelul de conștientizare. 1, 2 și 3 o poți lua, o poți sincroniza pe linia ta. Ah, ok, o luat-o, o chicotit, s-a bucurat, o strâns-o la piept, era foarte așa pe o vibrație foarte de chicoteală, și a început să o desfacă și așa ca și cum are un morman de multe batiste albe și începe să aleagă cumva ce are nevoie acum pentru a le da foc. Dorește să experimenteze într-un portal toate aceste informații, să aibă o experiență în aplicarea lor. Total liberă și fără atașamente, Da. dar stai că nu sunt curat, zice. Adică vrea să facă mai întâi să ardă Mhm, contractele și mhm, pielea. mhm. Poftim? Vrea mai Este, întâi să ai zice, poftim. da, să le ardă, să le... Ah, Da, este decizia ei. Ea o poate face. Transmite lumină, aruncă lumină, sfere de lumină
atât în contracte cât și în ADN, totul se modifică, totuși ia forma inițială a ei. Ok, Toate sper. metamorfozele se petrec, totul este în puterea ei, este câmpul ei, ea își creează totul. Legătura cu Iahve mai este. A noi parțial distrusă, numai că tu, pe măsură ce ai zis anumite lucruri, ea s-a transformat mai întâi în sferă și apoi s-a transformat și în ceea ce a fost pe pământ. Și momentan nu-i prinț, e un bărbat, băiat, de parcă desprins din tablouri pictate, îmbrăcat așa cu haine bufante. Este un alt aspect al ei. Da, pe care l-au părăsit. S-a mai transformat și în cuțit și în tot felul de simboluri din astea, vibrații. Îi revine amintirile, Da, pe jumătate, da. poate Dar transmite lumină, atât pe linia ei temporară în trecut, cât și pe linia ei temporară în viitor, la 3, 1, 2 și 3, totul se luminează, toată informația este extrasă, toate aspectele ei sunt percepute. ok, acum aspectele ei sunt percepute, a venit un leopard, aspect al ei, care vrea să fie perceput și integrat, adică În ea, dis, da? da, practic dizolvat să fie. Să fie integrat. Adică, mhm, Dacă era ceva blocat la ea lucrul ăsta și atunci el a venit acum. bine, integrează totul cu toate informațiile, cu toate conștientizările din toate aspectele ei. 1, 2 și 3. La 3 suntem aici Stop. și a, ce se petrece? Mai durează puțin. Mai În fine, durează, da. cumva, da, abia acum extrage lumina de pe energia de pe ce a avut și mai durează că e foarte lungă. Istoria este lungă. Da, zice ce adevărat. Că ei erau impuse alte porți spre alte lucruri, entități și alte realități. Ok, ok, au Bine, făcut, au completat, da. la 3 ne întoarcem în aici și acum. 1, 2 și 3. Iahve a dispărut. Nu mai este în fața ei. Ea zice, nu, nu mai simt aici. Scanez și eu și într-adevăr nu este. Isus este, mai este, Au venit informația ca în gândurile noastre. în gândurile noastre. Da, cumva că îi trimis, știi, așa, radiază ca să fie mereu în gânduri. Um, da, este încă o ușă, o poartă cu el, de asta o și trimis mesajul. El Mergem încearcă să fie și în inimi. Așa. să se mențină în inim, dar nu reușește, probabil. Mergem în acel moment când se face careva punte de legătură cu Isus, la doamna Florica. 1, 2 și 3. Ce spațiu, ce timp este?
1458, cred, sau 0. Um, nu arată ca un conquistador, adică e îmbrăcat cu, are plete crețin negri, are pălărie din aia ca la Mhm, moschetare și are și mhm. sabie, e picorabil. Așa Plutește atacați de pirați alții. Da, ceva asemănător cu pirații. și care este O face un legământ acolo, jurământ, că dacă îl ajută să scape în lupta aia, se dedice viața lui, a echipajului, îi dedică echipajul și misiunea lui. îi salvează, Parțial, nu pe toți, dar își pierde nava și e recunoscător pentru viața lui. Cumva, chiar se simte foarte mulțumit că a scăpat în felul ăsta, dă vina că nu a putut câștiga cum cumva putea pe, fi. păcate sau pe ceva că Mhm. n-ar fi fost integru, de asta nu a fost demn de mai mult. Ce se petrece în metafizic înainte de această situație? Vizualizează care sunt aranjamentele strategice și ale cui. Bine, acum că ne uităm în metafizic, ea vede și foarte multe nave spațiale pe lângă, vede și toate entitățile din apă. De exemplu, pe nava cealaltă era atașată o entitate ca o caracatiță foarte mare. Um, erau, erau și posesii, erau mai multe duhuri pe acolo. Adică nu era un mastermind, ci pur și simplu oamenii ăia din cauza că erau nevoiți să atace, aveau și ei entitățile, contractele lor. Deci nu a fost ceva planificat, a fost ca și cum ei au plecat Mhm. pe mare cu intenția de a distruge, de a acapăra ce este, de a face dreptate pentru ei, de a smulge bogăția de... De a cuceri, de a Da, să-și satisfacă nevoile din punctul lor de vedere. ea acum conștientizează care sunt cauzele acestui atac. Dacă te întreabă dacă te referi la forțele din spate, spune că da, le vede. Vede ce guvernează omul, vede ce păcat. Vede cum aruncă bumerangul și cum se întoarce, intențiile negative, ce poate provoca. Nu înțelege ce zici. Cum intenția mea negativă. Păi ați Numai dacă e plecat, păcat sau la ce te referi. intențiile, ați vrut să acaparați, să distrugeți. Nu, el era capitanul. El era capitan. La cealaltă vasă care a fost atacat de pirați. Mhm. Eu am vrut să-mi apăr oamenii, să-i salvez, deși acum el unde era plecat, nu era plecat cu intenții bune, benefice. Asta, asta a fost cauza atacului? Nu, Sau discernământul nostru, zice. mhm. Mergem la 3 în acel moment când încă n-a luat decizia de a pleca cu această navă,
pe mare, la 3. 1, 2 și 3. El se vede pe el. Da. În port, cum puneau oamenii ce aveau nevoie în vas. Vrea să-și transmite toate informațiile lui din viitor. Se uită acum ce ar însemna asta, ce ar scăpa, dacă e numai situația, dacă ar scăpa numai echipajul. Pe Mhm. urmă îl vede pe Iisus că de acolo, de fapt, am plecat ca să se uite la contract. Vreau să înțeleg mai bine aspectele astea ce au urmat pe urmă. Are toate informațiile la dispoziție. Da, trebuie să o extragă. Se uită acum la cer, la soare. Se hotărăște să facă o belă de lumină cu informații, Mhm. cale de scăpare și de atașamentele lumești, ca să nu dispere, să nu acceseze planuri din astea alte. Îi arată și o insulă dintr-o parte unde poate să se ducă. Sunt mai multe posibilități ce pot să facă ca să scape de scenariu. Să se ducă acolo mai întâi ca să evite să nu se mai întâlnească cu nava sau să se ducă tot pe acea insulă după ce pierde bătălia să scape el, dar nefăcând acordul, necerând ajutor. Mhm. Spune că va hotărâ el. Și-a N-a iudat-o. schimbat, și-a schimbat și intenția inițială. A fost mai De a-L accepta pe Iisus nu am avut-o niciodată. Zice, am fost nevoit ca minte, ca avatar. Ea zice, acum. dorește să primească informații mai multe despre Isus de la mine. Se întreabă ce știi. Îi pot oferi o sferă energetică de vibrație surse informată. 1, 2 și 3. O poate lua, o poate analiza, dacă o socoate interesantă. Și-o scos parcă ochelarii. Zice că este pe jumătate adevărată, nu respecti regulile naturii. Dobândirea integrității, zice. O la ceea ce îi folosești, o Mhm. la ceea ce e corect. Unii cumva deoparte doar ce este lumesc. Nu accesează acel lucru. Mhm. Bine, ne luăm rămas bun de la capitan și ne întoarcem în aici și acum. 1, 2 și 3. Pe cine avem în fața noastră? Draco reptilieni. Um, Mai departe, da, sunt, care așteaptă la pândă. Dar este o energie a unui taur aici, acum. Unui taur. Da, și a unei capre, ca de la Capricorn, capre. Taur. Mhm, cu din ala inelă în botic. Cine este L-a adus acest, cu ea. cine este acest taur și această capră? Sunt simboluri doar sau sunt energii, sunt ființe, entități? Nu, nu sunt entități.
Sunt aspecte de mine neînțelese. Le-am adus acum să le rezolv. Taurul e mai mult ca un minotaur. Mhm. Vrea să deschidă un flux de energie care curge peste aceste aspecte pentru a le înțelege. Dacă nu le distruge, în sens că și informația, da. Da. La 3 poate deschide un flux energetic din sursă primordială care va ilumina toate datele pentru conștientizarea acestor aspecte. 1, 2 și 3. Ok. Unul s-a transformat în peștișor micuț, așa cum au mai venit alte animăluțe. Tot vin animale. Sunt aspecte ale ei. Nu zice, nu înțeleg ce se întâmplă. Le poate întreba de ce vin, este scopul. Nu știm calea, zic el. Nu știm ușa. Pe aici e liber. Să ieșim de aici. Doresc să le deschid un portal pe frecvența lor proprie, care va fi ușa spre lumină, Ei caută pajiște. o pajiște. Acolo va fi de toate. Acea pajiște pe care o căutați. Ok. Bine, la 3 deschid acest portal. 1, 2 și 3. Au luat decizia să meargă acolo. Parțial, oițele astea, da. Da, acum îi văd și Careva cimpanzei și sunt babuinii pe acolo. mai precauți ca urmă. Da, din cauza că cumva tu în momentul în care zici pe vibrația lor și când ai zis, ai stabilit unde o să ajungă pajiști, au fost niște scanări din partea noastră, din partea lor, din toate astea, ce înseamnă Mhm, pe frecvențe. Tu ai scanat că dacă sunt entități, se ducă pe, nu la mhm, oameni, mhm, să mhm, fie pajiștea pe care o doreau ei, ci pe mhm. frecvența lor. Cumva, permutarea asta ta mi-a dus pe vizual mai multe lucruri. Ok, putem închide pe Da. poarta La 3 închid asta. portalul 1, 2 și 3. Minotaurul s-a dizolvat, a Da, fost conștientizat căprița, nu mai este aici. nu mai este aici. Minunat. Uh, Dracul reptiliene mai sunt. Nu, ce am simțit mai înainte că erau mai departe. Mhm. Acel gri stă și el la pândă sau a plecat. Nu. Dar știi cum stă la și griu și dracul reptilienii? Stă la pândă în sensul că depinde de mentalul ei. Dacă îi aduci, dacă îi reprimești, ei practic vin cu plăcere. Depinde și de o acțiune de ei conștientă. Mhm. În momentul de față, noi și ea a curățat spațiu. Există acum ca potențial acolo. De asta e mai departe cumva. Mhm. Mhm. Bine, acum rugăm partea, partea ei subliminală să ne conducă în acel moment
Se face prima cunoaștere cu Wolf Josefina. 1, 2 și 3. Ce vizualizezi, Cristina? Într-o altă viață, e acord. Erau ele fete. Amândouă și culegeau flori, ciuperci. Cine este această Josefina? Care este ADN-ul ei? Man, are și, da, entități Mhm, și mhm. porțiuni de dracu, reptilian, ADN, da? E uman majoritatea. Peste 70 ceva la sută e uman. Care este... Aici se formează un acord între ele, da? Da, le-a făcut plăcere să stea de vorbă una cu alta, Așa. să comunice, dar erau la distanță, în sate vecine, cumva. Mhm, S-au întâlnit peste deal, în pădure, într-un fel anume, o cules împreună, s-au plăcut una pe alta și au rămas cu dorința de a colabora, de a se cunoaște, de a poate să fi fost sorori, să gândeau ele, gen, ce bine ar fi mhm. fost. Există cineva în spațiu Josefinei, energetic? Acolo, acolo, da, era un înger. Un înger. Mhm. În spațiu energetic a doamnei Florica? Uh, Acești patru, iarăși era să zic patru lateri, Mhm. patru de la început. Este doar informația, da? Da, Sau am mers în amintiri, pe mhm, linia mhm. trecută. Acest înger are careva, insuflă careva idei, Josefinei, Am are ca... atașamente, doruri, nesiguranță, Mhm, umilință mhm, și nepăsări, idolatrizări, jale multă, durere, depinde. De-a lungul mhm, vieții eu tot trimis mhm, destule. mhm, mhm. Progresează în timp, în altă încarnare, când se manifestă această legătură, această punte, care este, care este impact asupra doamnei Florica. Ok. Într-un război civil, război civil în America, erau infirmieri amândouă, s-au Mhm, recunoscut. mhm. Ajutau soldații, îngrijau soldații. A, da, și acolo au viață împreună, și acolo au viață ca femei împreună, ca atașament puternic. Le-a unit boala, le-a unit mizeria. Mhm. Dar văd că una dintre ele avea soț din cealaltă tabără, ținea ascuns cumva. Mhm. Da, Iosifin avea Mhm. soț din cealaltă tabără. A spionat. Nu, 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 nu trebuia să se afle că ar fi omorât-o, ar fi bătut-o. Mhm. Mhm. Uh, Ea, doamna Florica, o aflat și la un moment dat o trădat-o. A fost nevoită să trădeze, să spună, fiindcă era căutat. Este, este o trădare sau este pur și simplu o informare care a Uh, fost apreciată ca trădare de către Florica? Ambele au simțit-o ca pe o trădare, dar ea atunci în fizic a fost nevoită din cauza că era amenințată, ar fi intrat ea la belea dacă Mhm. nu spunea. Această situație a format o emoție de... Ranchiună, ranchiună, ciudă, Mhm. ură, invidie, dezamăgire,
neputință, răzbunare. Cine s-a mai atașat în acest moment în metafizic de ea? Nu s-o mai de către Florica sau Nu, către... da, da, din Florica, da. Acolo văd ca îngera con, a ce se întâmpla acolo, conducător, era un conducător înger, dar era ca guvernant, nu în sfera ei neapărat. Ea oricum era cumva în șa ei sferă, din cauza că era acolo, în acel spital, în acel ospiciu, cumva așa așezământ. Acel înger, cine este el? Și ce legătură are el cu Aștar? Este cineva... Acolo era Rafael, niciunul. Acolo. Mhm. Rafael cu medicina lui, da? Da, verde, iubire, Mhm, expansiune. mhm. Bine, revenim în această încarnare. Mhm. Care este relația Josefinei cu Aștar? Harnic. Ah, cum Aștar. crezut că între ele două. Am înțelegere de a face bine umanității, protecție socială, discordie morală, atașamente lumești, omenești, de a manipula gândurile oamenilor, de a colecta suflete, Pentru, înțelege, pentru experimente genetice. doamna Florica, înțelege? Da, dar are o teamă în momentul de față, ce nu înțelege sisteme. Se teme de ce? De ce poate femeia aia? Dar cumva este indus programul, ca și cum ar fi programul ăla de pe mental, că trebuie să te temi de ceea ce nu Nu știi, cunoști. da, Mhm, mhm. ceva că e mai mare decât tine, că sunt forțe mai multe, tu ești un simplu om, ei sunt forțe intergalactice și așa mai departe. Vrea E să... venit de pe mental. Mhm. Bine, s-a mai menționat conexiunea, careva conexiune cu Aștar În buric, în buric. în sâni, Mhm. în degete, în cap, în picioare. Există un contract cu el? Parțial rupt. Îl chemăm la 3, pe Aștar în fața ei. 1, 2 și 3. S-a prezentat. Nu a venit în față, a venit deasupra în navă. Are careva frici? Se prezinte? Să-l întreb sau să Ah, scanez. da, scanează-l și întreabă. Nu se teme, nu se teme el de muritorii de rând. De avatarele de mințile noastre se referă. Atunci se prezinte. Ah, ok, scobor acum. Cum arată? E mic, e foarte mic. Doamna Florica vrea să-și mărească dimensiunile. La 3 își mărește dimensiunile, își arată puterea ei. Pentru ea. 1, 2 și 3. Nu înțelege de ce ar trebui să fac asta, dar Pentru se transformă a-și, într-o lebădă. a-și a conștientiza puterea ei, cine este ea.
Bine, cumva vibrația pe care ai spus-o, care a venit aici, ca ci s-o transmis, a fost ca și cum să vă măsurați în putere. Nu, să Um, facă, să știe care este a ei, să aibă încredere în forțele ei, să se Ok, cunoască pe ea, ea e să nu sursa. aibă frici de necunoscut, fiindcă ea este o forță imensă și nimeni nu poate fi în câmpul ei mai puternic decât ea. Alege Nici că chiar. știe asta, înțelege asta. Mhm. Îi poate cere lui Aștar prin intenție toate înțelegerile, toate contractele, tot ce o leagă de el, Ok, el îi trimite fișiere. Lucrează mai mult digital. toate copiile, atât Ok. și acele arhivate. Așa, ADN. Da, la 3 formez un filtru energetic, din vibrația sursei primordiale care îl pun între doamna Florica și Aștar 1, 2 și 3. Prin intenție extrage toată informația ei de la el, toate energiile și, de asemenea, un flux paralel care merge de la ea spre el, toate programele, toată informația plasată pe ea și toată energia programată, care nu-i aparține ei, ci e a lui. 1, 2 și 3. Ok. Ce a fost plasat pe ea? Ce programe? Frică, control mental, Mhm, control emoțional, gândire alternativă, existențe comune, cu fiii copiilor cumva, mhm. a, boală indusă, inaugurată, atașamente, condiționări, discordie, suferință, fel de prăpastie. S-a finalizat aceste două fluxuri. Ok, stai. Contract, contractul a fost anulat, distrus. Da, o da delete, Mhm. O o să mă, șters. o să mă folosesc de moment. Formez de asemenea și eu un filtru din vibrația sursei primordiale. O pun între mine și el, 1, 2 și 3. Îmi retrag toate energiile mele, toată informația mea și de asemenea resping toate energiile lui programate care sunt în mine. 1, 2 și 3. Există ceva, Cristina? Percepții diferite, minciuni care au mai fost puse, proiecții sociale, vise lucide, gânduri conduse, înțătoare, Contracte sunt. înțelegeri ocazionale. Ne-am întâlnit în alte existențe, în alte încarnări, Nu în aceasta. în aceasta. Mhm. Bine. La 3 deschid un portal, 1, 2 și 3 de dezintegrare, care va duce în sursa primordială. Arunc aceste filtre în acest portal, 1, 2 și 3. Închid portalul, 1, 2 și 3. La 3 poate pleca, aștar, 1, 2 și 3. Cum se simte doamna Florica? Mai Mai grabnică, zice, Mhm. mai înțelegătoare,
cu compasiune, cu clarvedere, cu abilități sociale, înțelegere olfactivă. Dorește să rezilieze toate înțelegerile, contractele cu Josefina Wolf. Da, nici nu încape discuție. O poate face. La 3, formez din vibrația sus primordială un filtru care îl plaseze între ele, 1, 2 și 3. Aplicăm aceeași metodologie de schimb de energii, programe, 1, 2 și 3. Ok. Totul se echilibrează. Ok, le și curăță. Mhm. Formează o sferă energetică din vibrația surse primordiale, o informează cu iubire necondiționată și eu în mână Josefinei, 1, 2 și 3. Ok, a făcut. Josef- Josefina poate pleca. Mhm. Așa. Bine. Acum, Cristina, Mhm. chemăm în fața doamnei Florica pe mama ei. 1, 2 și 3. A venit o bucățică. O bucățică. Acea bucățică a fost și atunci când era, Nu, era mai mare. era mai mare. A pierdut din... Da, acum e 48, înainte era 70 și a fragmentat-o. Urmez o sferă, un filtru energetic din vibrația sus primordiale care o plaseze între ele, 1, 2 și 3. Aplicăm aceeași metodologie de schimb de informații, programe și energii, 1, 2 și 3. Care sunt programele care le-a plasat mama sau entitatea care era în spatele mamei, pe doamna A, Florica. el în sine avea și o legătură karmatică, bineînțeles. Văd că programe nu că ar fi puse de partea subliminală, de cea de aici, ci de condițiile contractului din această viață. Da, vreau să mă deconectez de la Ștar, că acum era să zic comandament în loc La de... 3 te deconectezi totalmente de aștar. 1, 2 și 3. Formăm câte o sferă energetică din vibrația sus primordiale, atât eu cât și tu, și doamna Florica. O informăm cu iubire necondiționată și expediem către aștar. 1, 2 și 3. Ok. Mhm. Totul e bine? Da, au fugit Au fugit. și-a mutat vibrația. Mhm. Acum s-au echilibrat energiile sau a rămas încă nodul karmic. Înțelegerea umană, perspectivă. Mhm. Cumva, între ele două, în momentul de față, ranchiuna și toată karma care era, este luată de entitățile mamei, uh,
mhm, pentru a fi pusă în celelalte contracte viitoare. mhm, mhm. În momentul de față, ea ca parte de subliminală nu are acele atașamente, are, da, percepțiile ei, dar parcă nu ar avea tot ce a fost în viața asta. Știi, parcă a rămas într-un câmp separat față de ea. Așa că, nu știu, nu știu. Vom, vom chema la finalul sesiunii pentru informare. Poate Da, pleca la... eventual de pe arbore, scuze că ne-am întrerupt, pe Da, da. arbore, cumva ce a rămas acum aici pe ea, pe Florica. Mhm. Bine. La 3 poate pleca. Mama ei, 1, 2 și 3. Bine, Cristina. Scanăm acum împreună cu doamna Florica frecvențele reprezentanților lumilor întunecate inferioare din spațiul energetic. 1, 2 și 3. Ce există pe această frecvență în câmpul ei? Am trei inclinații, trei unghiuri, gașchi. Scane, nu sunt entități, așa a venit informația, sunt Mm. trei unghiuri. Aducem lumină pentru conștientizarea doamnei Florica. 1, 2 și 3. Toată informația se deschide despre aceste unghiuri, ce sunt ele, de ce sunt în spațiile ei, cine le-a... Atașamente lumești, frici. Mhm. Când s-au format, în ce condiții s-au format, cine au fost cei care au profitat. Ok, Mhm. sunt destul de recente, acum 8 zile. S-au perindat prin fața ei niște lucruri, gânduri emoționale. Mhm. Vizualizează tot cu cine s-a, cu cine, în ce moment, care au fost gândurile, care au fost emoțiile, ce le-a provocat. Era câmp deschis, nu avea neapărat claritate, au Mhm. venit. Sunt ca și cum trei unghiuri, trei portițe, știi? Mhm. Portițe deschise, care pot intra. Exact. Mhm. Bine. Conștientizarea s-a produs pe această frecvență. Da, le-au scos. Mhm. Minunat. A 3, ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Scanăm frecvența tuturor dezincarnaților din câmpul ei energetic. 1, 2 și 3. Este cineva atașat din toate încarnările, existențele ei. Mhm. Da, are mulți, 780 780. legături. Acum aducem lumină pentru conștientizarea. Ce le-a permis acestor dezincarnați să fie legați încă de ea? Care sunt acțiunile, care sunt impactul asupra ei? Ok. Impact emoțional, Mhm, dezgustător chiar, așa vine informația. Atașamente lumești, au venit pe atașamente mhm, lumești. Ați frați, colegi, disperați. Pe cine au văzut ea murind cumva mhm, cu mhm. disperare, care au un impact din ăla foarte mare emoțional asupra psihicului, a sufletului. Acum când are un nivel de conștientizare mult mai înalt, poate înțelege, poate conștientiza că nu este necesar de a se atașa, fiecare își are Dar drumul cumva lui. soluția ei nu este să dea neapărat
drumul lor, ci să se uite în suflet unde a fost momentul de teamă, unde a fost Mhm. impactul Minunat. emoțional și de Da, acolo să asta e dea. procesul de conștientizare a ei. Da, Mhm. da, da. Bravo. Asta A, e. vrea să o ajuți. Ea încearcă cumva dinăuntru să-și ia din căsuța dinăuntru, să-și ia bijuteriile de acolo, să le curățe. Îi întind mâna, mi-o poate atinge și totodată cu asta se poate extrage informația de care are nevoie pentru a conștientiza. Oricare întrebare poate primi informația, răspuns, deschide, deschide un flux energetic din sta primordială care ajută pentru conștientizare. Nu? 2, 3. Ok. Se dizolvă. Așa Mhm, încet să duc și ei. Disparg unul câte unul pe toți au ținut și îi dispar toți. mhm. Des, a dispărut și legăturile de pe arborii genealogici? De descarnați? Da. Da, acum e zero. Mhm. Minunat. La 3 ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor loviturilor de magie neagră din energia ei. 1, 2 și 3. În câmpul energetic sunt lovituri sau Nu, n-a lovit nici ea? nu, vine informația că nu. Zice că Minunat, nu ne place să facă din astea. minunat. Mai ales după toată informația pe care ai dat-o. Mhm. Bravo. Ne deconectăm de această informație 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor chipurilor, implantelor, convertoare de energie de la oricare nivel. 1, 2 și 3. Mai scanez pe la gât, pe la ceafă, nu mai are, la unghi, nu mai are ceva cu înainte. La picioare, la inimă, Parcă ar avea, în schimb, ceva pilitură de fier pe la picioare. așchi, Da, așa, ca niște, da, o pilitură de fier. mhm, mhm, care este Intoxicația alimentară, nu cumva e legat de o intoxicație alimentară, treaba asta. aducem lumină pentru a conștientiza cum s-a produs, cum a fost accesată, cine a profitat din asta. 1, 2 și 3. Cine? Iahve, Iahve. da, Mhm. Iahve și-a lăsat amprente. înțelegere, așa lăsat. Din Da, ce cauză nu și-a retras când a plecat? și-a retras, dar înțelegerea percepției, Mhm. A rămas doar informația, da? da, felul de a privi arii. Mhm. Acum, conștientizarea este de plină pe această frecvență? Asta e să se dă drumul la pilitură din picioare. Mhm. Ah, da, acum a rămas deschisă.
Nu, tot curge acum, tot curge negru. Mhm. Încearcă să-și aprindă luminița dinăuntru în afară. Și nu poate, cumva, ca să inunde tot ce este cu lumină și iubire, a, se La, extindă la 3, aprind lumina în afara ei. 1, 2 și 3. în afara ei. Da. Nu, Vizualizează tot. acum e totul alb, totul e lumină. Mhm. Nu mai este orbită de lumină, nu vede procesul de purificare de aceste. S-a Nu, finalizat. nu. Dinăuntru, ea cumva ce vrea, dinăuntru ei, Mhm. dinăuntru în afară să se umple cu lumină. Iar ce s-a întâmplat, ai aprins lumina Bine, în o jur. stâng, 1, 2 și 3. Prin intenție o poate efectua, extrage din interiorul ei lumină în afara ei. La 3, 1, 2 și 3. Înăuntru iar, nu în afara ei. Păi Că o se întâmplă în funcție de cum zici tu, se întâmplă, știi? nu, ea a vrut dinăuntru ei să aducă lumină în afara ei, nu? Nu. Dinăuntru, de aici, din piept, Mhm, să-și întindă în tot avatarul înăuntru, în mhm. contur, în Am mărgine. înțeles. Absolut. O poate face la 3. Asta e foarte simplu. 1, 2 și 3. Așa. Ok, A s-a umplut totul cu conștientizat. lumină. Mhm. Au dispărut aceste particule feroase. Da, așa, numai că și-au deschis picioarele, parcă și acum dinăuntru în afară începe lumina să iasă, dar să rămână cumva să se umple sfera de lumină, ca Mhm, și cum ar fi un mhm. lichid de acum. Da, ok. Bine. Ne deconectăm de această frecvență la 3, 1, 2 și 3. Acum scădem frecvența tuturor entităților parazite astrale fără inteligență din câmpul ei. 1, 2 și 3. Ce s-a cuibărit în câmpul ei. Gânduri neputincioase de altora, nu, deci nu-s paraziți astral, muști sau chestii genul, adună de la alții gânduri, ca și cum seara oamenii de durere mai țipă sau se duc Mhm, gândurile de la oameni, mhm. și vin și pe la ea. Păi sunt niște Câteodată, paraziți și ei, așa, ăștia sunt niște da, paraziți. Da, da, da. de asta o ieșit la scanare. Câteodată sunt direcționați de dracu reptilieni care se mai Mhm. distrează, mai caută victime. Mai provoacă, Mhm. aduce lumină pentru conștientizarea cum au apărut, cu care scop, care au De fost parazita, sferele, de ce le-a coșmar, permis. Mhm. transpirat, neclaritate, ceață mentală cumva a doua zi, indispunere totală chiar. Și aici contribuiau și migrene. Ok, vrea să se spele acum, Poate, își spală părul. poate deschide un flux energetic din sursa primordială, un duș energetic care va spăla toate impuritățile, toate amprentele energetice străine. 1, 2 și 3. Ok, să scurg. Mhm, Ok, să scurg de pe spate și de pe tot corp, mhm. la genunchi, picioare.
degete și s-au scurs. Gata. Minunat. Ne deconectăm de această frecvență la 3, 1, 2 și 3. Acum scădem frecvența tuturor egregoarelor conștiințelor colective, sisteme de control și manipulare din orice matrice, din orice dimensiune 1, 2 și 3. Na, tot apare amprenta la ăștia de la Aștar, că a fost conectată. Este doar informația. Um, ea ne făcă nimic pe linie, există, știi? Mhm, mhm. Așa. Aducem lumină pentru conștientizarea ei. 1, 2 și 3. Deja s-au epuizat, s-au anihilat tot ce este legat de aștar. A, da, treptat să taie legătura. Mhm. Ok, 99% 100. Așa, mai are de prin cărțile pe care le-a citit, conectare cu poporul românesc, cu anumite motive tradiționale Mhm. românești. Sunt niște coduri acolo, ceva de munte și niște, nu poeți, niște bărbați bărboși apar în Mhm. munți. Și mai sunt și de la politică, egregoară. Vizualizează tot când s-au produs această conexiune, care e esența acestor egregoare, pentru ce sunt ele, cum le alimentează ea conectându-se. Nu, nu vede. Stai puțin. Mhm. Ok, bun. Da, vrea să le taie. Mhm. Le Minunat. taie. Mhm. Ne putem deconecta de această frecvență? Da. Bine, la 3 o facem. 1, 2 și 3. Cum scădem frecvențe tuturor nodurilor karmice din câmpul ei, din toate lumele, din toate existențe, din toate timpurile. 1, 2 și 3. Zice că da, păi nu mai încarc, nu ăsta era scopul. Ăsta era scopul, dar este un control a conștientizării. Dacă sunt careva entități care au provocat careva noduri. Păi tot Este, ce mi-a arătat până acum. da, minunat. Ne deconectăm de această frecvență, 1, 2 și 3. Acum scădem frecvența tuturor contractelor, înțelegilor, promisiunilor, jurămintelor scrise și verbalizate, conștient sau inconștient, destructive pentru doamna Florica, 1, 2 și 3. Nu, zero. Ziceai că mai rămâne să alchimizez ce știu deja. Foarte bine, foarte bine. Acum putem să facem experiențele portalul ăla? Întreabă. Da, da. Deschid la 3 un portal experimental, adică ne deconectăm mai întâi de la frecvența contractelor, 1, 2 și 3. Deschid un portal experimental pentru doamna Florica. Dacă dorește să o mai informez Cu datele de mai înainte. și cu Înainte, alte. cumva că nu se considera, cumva că nu e curată. Mhm. Formez o sferă energetică din vibrația sursei primordiale, o informez cu date care este necesare pentru ea, pentru a le aplica, 1, 2 și 3. Oferă această sferă ei, 1, 2 și 3. Acum
Acest portal este programat pentru a primi toate experiențele în aplicarea acestor informații, le transforma în experiențe ale ei. Poate intra în portal 1, 2 și 3, activizez portalul 1, 2 și 3, voi număra de la 1 la 5, timp în care se vor produce toate. Se vor resta toate experiențele. 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iasă din portal 1, 2 și 3. Activizează aceste experiențe și le sincronizează pe Stai, linia. 69 de experiențe. Mhm. Se gândește asupra lor. E ca un ghiocel acum. Au luat extras un ghiocel. Asta vreau să-l țin în mine. Asta e curmarea mea, experiența mea. Doar acest ghiocel. Se referă la faptul că, de exemplu, au făcut veți, dar nu vrea Da. să păstreze fiecare aspect al lui când s-a dus până la Mhm, mhm. bucătărie, când s-a dus Da, până la da, wc da, când s-a da. dus... Nu, Doar, vrea doar doar esența. esența. Doar Da, da, esența. da. Mhm. Minunat. Și activizează această experiență, această esență plină ei temporară, o sincronizează cu plină ei temporară, 1, 2 și 3. Acum, cum se simte? Libertate. Au păstrat libertatea totală. Minunat. Văd că au făcut ceramică acolo. Ceramică din asta, nu ceramică, porțelan Porțelan. chinezesc. A lucrat în tehnici. Dorește să facem o sincronizare cu matricea ei originală din sursa primordială, codurile. Deci că da, abia aștept. Mhm. Mergem la 3 în sursa primordială. 1, 2 și 3. Acum, toate, acum chem toate părțile sufletului ei, din toate timpurile, din toate lumele, din toate existențele, pierdute, lăsate, furate, arhivate, spre ea aici, 1, 2 și 3, s-au prezentat. Câteva bucățele, da. Da, ca și cum au fost chemate acasă de mama. Mhm. Acum, la Mhm. 3, prin algoritmul de purificare care l-am efectuat, se efectuează purificarea acestor bucăți din suflet. 1, 2 și 3. Da. La 3 se integrează toate bucățile într-un întreg. 1, 2 și 3. Toate experiențele sunt aici, toate conștientizările sunt aici. Acum sincronizăm matricea personală a ei cu matricea originală din sursa primordială, codurile ei personale cu codurile originale din sursă. De asemenea, efectuăm și noi această operațiune asupra noastră. 1, 2 și 3. Așa. Chemăm la 3 codurile personale ale corpului fizic, aici în sursa primordială, pentru a sincroniza cu codurile originale ale corpului fizic. 1, 2 și 3. La 3 sincronizăm aceste coduri. 1, 2 și 3. Se declanșează totalmente renovarea tuturor sistemelor
a tuturor celulelor din corpul fizic, 1, 2 și 3. Stai că împinge lumina pe vene, pe drenaj. Mhm, mhm. Ok, elimină orice celulă nebenefică. Își reface conexiunile neuronale. Ok, la inimă se duce. Extinde lumina dinăuntru în afară, deși este lumină peste tot, practic. Ok, se curăță și pe urechi și se spală pe față. Își spală tot corpul acum, pe mâini, pe gât. Nu, face duș. Minunat. Cumva aduce din apă, ca și cum ar lua apă, dar ea lumină, și aduce, și pune în cap înțelegere, înțelepciune, perspectivă, perseverență, beatitudine, desăvârșire, contemplare, înțelegere plenară, aș pune și matematică, chimie, biologie, ok. Se uită la picioarele ei să vadă ce ar trebui, pe unde să meargă în funcție de ceea de unde o să pășească și își pune înțelegere, perseverență, ambiție, bucurie, detașare, pas măreț cumva și săltăreț. Și le zice, voi să mergeți bine, să nu mă trădați. Dar zice că în Le același timp obligă, anulează. le Da, obligă. Voi să să mă mă ascultați. ascultați, da. Intenția mea e aceasta. Minunat. Se bucură de mâinile ei, de tot ce este. Minunat. Acum, prin intenție, formează două sfere energetice din vibrație surse primordiale, cu o lumină puternică care le îndreaptă una pe linia temporară în trecut până la începutul primei sale veniri pe pământ și alta în viitor pe linia temporară. 1, 2 și 3. Așa. Bine, cumva ar fi destul de important să precizez cu ce fel de informații. Ei au adăugat acum că cu toată informația pe care o Da, deține, cu tot da, ce o schimbă, da, da, acum stabilește cumva vibrația pe trecut și pe viitor. da. Starea Ok, ei, tot ce a fost, nu, în față îi se deschide drumul practic. mhm, are claritate în toate, starea ei de acum este starea ei. Trimite claritate. Mhm. Bine. Acum la 3 suntem aici și acum. 1, 2 și 3. Invit la 3 în fața ei, soțul ei. 1, 2 și 3. Cum îl vezi, Cristina? Are programe cu destul de multe lucruri pe el, îl văd. Starea lui mentală este datorată acestor programe? Atașamente, Atașamente. percepții diferite, uh, conjuncturi, da. Dar zici că o înțeleg pe soția mea, înțelege nevoile, zice partea Mhm, subliminală. mhm, De a sta singură, de a se detașa, mhm. Doamna Florica formează o sferă energetică din vibrația sursei primordiale, o informează cu starea ei, conștientizările ei, esență, adaugă iubire necondiționată, bucurii și oferă soțului ei, a 3, 1, 2 și 3.
a luat sfera. Bine, i-a oferit mai mult. Sfera asta a fost o luat forma unei omelete și a unui, nu cuier, ceva de pus deasupra capului, cumva să îl protejeze într-un anumit fel. Mhm. Să-l susțină, da? Da, da. Sfera asta cumva modifică starea lui. Le ajută să perceapă mai bine Mhm. și îi declară eu te iubesc. Și facă și cu o conexiune în piept. Minunat. Poate la 3 pleca. 1, 2 și 3. Chem în fața ei fiicele și nepoții, cei doi, băiețel și o fetiță. 1, 2 și 3. Formează pentru fiecare din ei câte o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. O informează de asemenea cu starea ei de conștientizare, cu iubire necondiționată și le oferă fiecare din ei câte o sferă. 1, 2 și 3. Ok, au luat-o fiecare. Mhm, Asta unul dintre se uită așa, o ia pe sus și se uită, e colorată, îi place. mhm. Se bucură Mhm. de ceva nou, ceva interesant. Bine, la 3 pot pleca. 1, 2 și 3. Chem în fața, Doamne Florica, arborii genealogici cu care mai există legături. 1, 2 și 3. Prin intenție, expediază prin aceste legături informația despre nivelul ei de conștientizare, starea ei, esența ei, multă iubire necondiționată și se deconectează de acești arbori, le mulțumește că au fost în viața ei, în toate viețile, alături, când a adunat experiențele ei și la 3 poate pleca. 1, 2 și 3. Ok, da. O tăiat legătură. Mhm. Chem în fața ei la 3 toate ființele, toate entitățile care au fost în careva relații, în toate existențe, în toate lumele, în toate încarnările. 1, 2 și 3. Prin intenție își retrage toate energiile sale, toate informațiile ei, de la ei și paralel declanșează o Pentru expulzare. filtru de lumină. Da, pentru un filtru de lumină, am uitat să menționez, și expediază toate energiile străine, toate programele, toate informația care nu este a ei către cei care au expediat. 1, 2 și 3. Le-a dat foarte ușor ce era, nu era a ei. Dar ea acum, când se ia înapoi, e destul de mare. Parcă filtrul a fi mic, știi, și durează. Măresc filtru de 1000 de ori mai mare. 1, 2 și 3. Declanșez procesul turbo care accelerează de 1000 de ori acest proces. 1, 2 și 3. Nu. Ok. Mhm. Bine. Formează o sferă energetică din vibrația sursei primordiale, o informează cu esența ei, conștientizare, le mulțumește tuturor pentru că au participat la formarea și adunarea experiențelor ei și expediază către ei toți, 1, 2 și 3. Acum toți pot pleca, așa. Unii dintre ei și-au notat cine este să se întoarcă, fiindcă nu aveau habar de ea.
au avut regrete că n-au știut cine să ia? Da, acum o văd, au văzut-o toți cu câmpurile curate și au notat lucrul ăsta, Mhm. practic. Asta ține cont de dorința doamnei Florica de a mai conlucra cu ei. Bine,